Cancelarea voivodală reprezenta pârghia esențială de putere. Fără ea nu exista nici finanțe, nici oaste și aliați. Căci, cum puteai altfel trimite porunci, reglementa diferite afaceri, ori scrie prietenilor, ori amenința dușmanii? Și pe cât de esențială a fost această instituție, pe atât de prost înțeleasă și pocită pe internet este. Și asta mai ales de cei ce se cred cunoscători, etalându-și talentul prin comentarii. Cum că domnii munteni și moldoveni ar fi fost bulgari, fiindcă scriau ei cu mânuța lor documente doar în bulgară. Sau favoritul nostru, domnii și semnau singuri documentele. Păi dacă făceau toate acestea și singuri, la ce le mai trebuia cancelarii? Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Dacă doriți să ne susțineți, vedeți mai jos. Însă, înainte de toate, trebuie să vă mulțumim pentru mobilizarea excepțională care ne-a dus așa de repede la 20.000 de abonați. La fel, îi mulțumim pentru promovare și vechiului nostru prieten History Marci, cu care sperăm să reîncepem colaborarea cât de curând. Thanks, Vlad! După cele mai optimiste evaluări, peste 90% din toate documentele produse în cancelarele Valahiei și Moldovei s-au pierdut cu totul. După părerea noastră și a altora, chiar 98-99%. Până la 1500 din cancelarea Valahiei au supraviețuit cam 600 de documente, iar din cea a Moldovei vreo 1000. Atât documente interne cât și externe, originale, copii și traduceri târzii. Primul document păstrat din Valahia este în latină și de la Vladislav I din 1364. Acesta nu este însă și primul cunoscut. Ni s-a mai păstrat o mențiune a unui document din cancelarea tatălui său, Nicolae Alexandru, din 1351-52. Cel mai vechi document din Moldova este de la Petru I Mușat, dar nu ne-a supraviețuit în original, ci într-o copie după o traducere latină din secolul al XVI-lea. Primul document moldovenesc original păstrat este de la Roman I din 1392 și este în slavon. Deși cele mai vechi erau mai ales în latină, peste 90% din documentele păstrate sunt în slavon. Majoritatea sunt documente interne, în timp ce 40% din cele muntene și 15% din cele moldovenești sunt externe. Vedeți dumneavoastră, mai pe nicăieri prin lume documentele medievale nu s-au păstrat sistematic. Principiile de selecție sunt foarte obscure și aleatorii. În general, se păstrează documentele cu cea mai mare valoare pentru destinatar, privilegii, donații, acte de vânzare-cumpărare. Ați prins ideea, fiindcă așa face și noi azi. Ultimele pe lista priorităților sunt scrisorile. Pe acestea le aruncăm primele, începând cu cele de la persoanele de care vrem să uităm. Poftim! Ia-ți corpul delict și bea-l cu apă neîncepută! Însă de foarte multe ori, documentele s-au distrus fără voia destinatarului. Incendii, jafuri, confiscări, pribegie, etc. Dar ce vă tot sâcâi eu aici cu destinatarul? Simplu. Toate documentele medievale românești au supraviețuit doar în arhivele ori în proprietatea destinatarilor, intern și extern, adică la cei care au beneficiat de respectivele documente. Și uite așa se explică pomenitele procente. Cu puține excepții, documentele externe muntene medievale se păstrează în arhivele sașilor brașoveni și sibieni, de departe cele mai bune, dar și mai norocoase din Transilvania. Aceștia erau principalii parteneri politico-economici imediați ai domnitorilor munteni. Situația domnilor moldoveni este exact pe dos. Cum arhivele principalelor lor parteneri, adică bistrițenii și sighișorenii, nu s-au ridicat la nivelul celor din sudul Transilvaniei, nu e de mirare că acestea au conservat mai puțin eficient documentele primite de la voievozii moldoveni. De aici procentul mult mai scăzut al documentelor moldovenești externe păstrate astăzi. Destinatarul determină, deci, și tipul de document păstrat. Cancelarea voievodului avea două camere, ca să zic așa.
Una pentru scribii de slavonă și alta pentru scribii de latină. Este doar preconcepția prietenilor noștri vecini slavi că voievozii foloseau doar slavona. De fapt, cancelarele românești medievale s-au născut în area de influență latină, domnii români fiind vasali ai regilor maghiari și poloni. Ca o paranteză, aproape toate monedele moldovenești până la moartea lui Ștefan cel Mare aveau legendă latină, ca și primele monede muntene. Pe măsură ce ortodoxia și patriarhia de la Constantinopol își întăresc prezența pe aceste meleaguri, iar otomanii ne scot din aceste vasalități, slavona câștigă tot mai mult teren. Nu rămâne însă singură. În cancelariile muntene și moldovene activau script de maghiară, germană, greacă și osmană. Cei drept, aceștia nu au avut un loc permanent, asemenea specialiștilor în slavonă și latină. Cancelarele medievale românești sunt în bună parte un produs local de sinteză. Cea moldovenească preia inițial multe uzanțe din cancelarea polonă, pentru ca mai apoi să le extindă cu influențe muntene și bulgare. Cea munteană preia uzanțele cancelarilor bulgare și sârbești, la care se adaugă influențe din cancelarea maghiară. Modul cum cele două cancelarii românești au mixat diferitele influențe vecine și inovații locale au condus la un produs nou care, într-un final, nu este nici polonez, nici bulgărez, nici sârbesc și nici maghiar. Acesta este și motivul pentru care reputatul slavist Ioan Bogdan a numit limba și cancelarea slavonă din țările române drept slavo-române. Slavona documentelor muntene este într-adevăr de extracție medio-bulgară, iar cea moldovenească de extracție ruteană, însă împănate cu diverse influențe lingvistice în funcție de originea scribului: română, maghiară, polonă, germană, greacă și mai târziu osmană. La început, scribii de slavonă erau de import, dar cu timpul tot mai mulți sunt localnici. Vedem asta din numele lor, dar mai ales din vocabularul folosit. Spre exemplu, dacă se trădează prin furculisionări din limba lor maternă sau folosesc prieteni falși. Un prieten fals este un cuvânt străin care pare a se asemăna cu unul existent în limba maternă. Nu rare ori găsim cuvinte din sârbă, română ori maghiară în documente slavone. Alte ori, scribii traduc toponime, adică nume de locuri în limba lor maternă. Un exemplu din cancelarea lui Vlad Țepeș. Pe lângă București, nou fondatul oraș mai era cunoscut simplu ca Orașul Nou. Ei bine, doi scribi de latină din cancelarea lui Țepeș au ales să folosească nu denumirea o românească și nici traducerea ei slavonă, Novigrad, ci traducerea ungurească, Uivar sau Ivar. Rezultă deci că scribul venea din regatul Ungariei. O să ziceți că foloseau în termen maghiar pentru că se adresa unor maghiari. Dar întreb eu acum retoric, în celelalte scrisări de ce n-au mai făcut-o? Atenție! Nu am zis ungur, deși este cel mai probabil să fi fost vorbitor activ de maghiară. Alternativ, putea fi și un român din Transilvania, obișnuit să numească Bucureștiul Uivar. Și că tot veni vorba. Scribii de latină veneau mai toți de peste munți, din Transilvania. Unii știm sigur că erau etnici români care, sau trăiseră mult timp între români, fiindcă folosesc românisme în textele lor latine. Ceea ce știm despre cancelarele românești medievale rezultă mai ales din documentele produse în acestea. Șeful cancelarei era logofătul în Valahia, respectiv canțilerul în Moldova. Dacă numele ultimului este de origine germană, însă preluat din cancelarea polonă, în cazul logofătului, acesta era de origine bizantină. În epoca lui Vlad Țepeș, logofătul ajunsese să fie, după Vornic și banul Oltenii, cel mai important degător al Domnului. El era și păstrătorul peceții celei mari, realizate din metal prețios și cu care se amprentau sigilele atârnate ale documentelor. Pecetea cea mică, ce era presată direct pe ceara turnată pe document, se afla în păstrarea logofătului de-al doilea. Cei care redactau documentele propriu-zise purtau diverse nume, de obicei grămătic, diac sau pisar. Primele două grecești, ultimul slavon. De multe ori aceștia se și semnau în partea de jos a documentului, drept pentru care putem aproxima
foarte aproximativ cam cât personal avea Cancelarea Domnului. O altă metodă de numărare ar fi ductusul, adică caracteristicile scrisului fiecărei mâini. Cancelaria lui Vlad Țepeș avea cam 4-5 dieci, pentru ca pe timpul fratelui său vitreg, Vlad Călugăru, când producția de documente explodează, să se dubleze. Pe timpul lui Neagoe Basarab erau vreo 30, iar până la Mihai Viteazul, care deja nu mai este în Evul Mediu, aceștia ajung la 80. Având în vedere că ne-au supraviețuit doar 5 documente interne și 24 externe din Cancelarea lui Vlad Țepeș, este foarte rezonabil să ne gândim că cei 4-5 dieci nu lucrau din joi în Paști. Pe de altă parte, respectivii dieci și mici logofeți nu activau neapărat toți în același timp. Cei 4-5 dieci ai lui Vlad Țepeș au fost numărați pe parcursul celor 3 domnii ale sale, ce totalizează 6 ani jumate. Odată cu plecarea unui voievod, urmașul său nu dizolva cancelarea existentă, ci folosea mai departe scribii precedentului. Chiar și atunci când cei doi erau dușmani de moarte. Voi discuta mai ales scrisoavele, fiindcă sunt cele mai complexe. Scrisori cred că ne închipuim cu toții cam cum se redactau. Domnul poruncea, diacolul își lua notițe sau băga imediat la cap, iar pe baza celor reținute redacta în liniște în cămara sa, pe baza unui formular standard, scrisoarea în cauză. Multe scrisori și alte acte mai puțin solemne erau redactate automat și chiar fără informarea explicită a domnului. Spre exemplu, scrisorile de acreditare a solelor, care, așa cum se face și astăzi, trebuiau mereu acreditați. Textele erau standard și nu necesitau instrucțiunile domnului. Asta în caz că acesta nu dorea să adauge ceva mai special la textul standard. Emiterea hrisoavelor era foarte scumpă, costurile fiind suportate în întregime de beneficiar. De aceea nu oricine își permitea să ajungă în fața domniei. Acesta este și motivul pentru care întregi comunități sau grupuri de țărani ajung la judecată. Restul încearcă să-și rezolve problemele pe plan local, scaunul domniei fiind instanța supremă. Hrisoavele se emiteau la cererea beneficiarului. Acesta plătea pe domn în bani și natură pentru bunăvoință, divanul domnului pentru prezență și întărirea deciziei domnești prin rolul lor de martori, pe logofăt pentru supravegherea procesului de redactare a actului și pe scrie pentru redactarea textului. Logofătul verifica în cancelare exactitatea textului și conformitatea acestuia cu decizia voievodului, care nu semna și nici nu contrasemna vreun document de orice fel ar fi fost acesta. Legalizarea se făcea prin punerea peceții. La aceasta se mai adăuga, în cazul hrisoavelor, și monograma domnească, care era desemnată foarte caligrafic, cu cerneală roșie, de un profesionist, chiar înainte, se pare, de așternerea textului documentului. Același grămătic putea desena în cariera sa monogramele mai multor voievozi. Doar în cancelarele avansate se practica după verificare contrasemnarea de către rege, ca în cea maghiară, ori aplicarea peceții inelare de control a voievodului, ca în Moldova lui Ștefan cel Mare. Cel mai important lucru de reținut este că trebuie să dezvoltăm un sistem imunitar solid și capabil să ne lase reci la tâmpenile din ultimul timp, cum că Vlad Țepeș și alții domnitori ar fi scris cu tare și cu tare document. Oricine ajungea să aibă valoare, așa cum ne învață maneaua contemporană, oricine dădea cu banii, deci, ca să moară dușmanii, nu scria cu propria mână, ca orice pârlit. Cancelarea domnească nu era doar o pârghie nelipsită de administrare și control, dar, la fel de important, una de proiectare a puterii, prestigiului și statutului social. Dar despre asta vă vom vorbi mai pe larg în episodul următor. Până atunci, Maria sa Vlad vă mulțumește pentru fidelitate și vă transmite prin mine umilul său logofăt, în felul cum își încheia doar scrisorile slavone. I Bog vi veselit! Amin.